Cristina și așa cum am văzut pe Bogdan, săptămâna trecută la o dansat niște mișcări grozave, vreau să vă luăm și câteva, ok? Suntem gata? Dă-mi, suntem gata? 5, 6, 7, 8. Asta e tot, ok? Simplu. Să vă și învăț, ok? Prima mișcare este foarte simplă. Brațele merg în sus și aplaudă. În 4 timp. 1, 2, 3, 4. În timp ce duc brațele sus, am 4 pași în spate. 5, 6, 7, pleacă. 1, 2, 3, 4. Cu bounce, fiecare cum vrea, ok? 5, 6, 7, plec. 1, 2, 3, sau 4. Următoarea mișcare. Lateral, pumnii rămân împreunați și ating. Umăr, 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 umăr. Cu tot cu bounce, presez genunchii și ridic. 1, 2, 3, 4. Ok? Relegăm. 5, 6, 7, pleacă. Spate, 2, 3, sau 4. 5, 6, 7, 8. De aici, greutatea de piciorul stâng, schimb greutatea pe dreptul și fac o piruetă. Mă întorc pe dreapta, 2, 3 și 4. Mă uit în stânga și am văzut și pe tine. Ok? Reiau, 5, 6, 7, pleacă, spate, 2, 3 sau 4. Umăr, 2, 3, stau, piruetă și bam! De aici, stai pe ambele picioare, brațele sunt sus, mă uit la mușchii din dreapta, mă uit la mușchii din stânga. Și de tot, de la început. Pe muzică, 5, 6 și am plecat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mă întorc, 3 și 4, 5, 6, bam, bam! Ușor, da? Sper că v-a plăcut, vreau să văd cele mai tare mișcări de la voi. Ne vedem săptămâna viitoare.